pe biciclete în zor de zi. Noi prin țară am pornit pe biciclete. Noi prin țară am pornit pe biciclete în zor de zi. Noi prin țară am pornit pe biciclete. Noi prin țară am pornit pe biciclete în zor de zi. Noi prin țară am pornit pe biciclete. Tarararam, taram, taram, pe biciclete, Noi prin țară am pornit pe biciclete. Noi prin țară am pornit pe biciclete în zor de zi. Noi prin țară am pornit pe biciclete în zor de zi. Noi prin țară am pornit pe biciclete. Gata! Păi mai zi ceva. Altă melodie. Nu, dar îți place să te plimbi cu bicicleta? Da! Pe biciclete. Noi prin țară am pornit pe biciclete în zor de zi. Noi prin țară am pornit pe biciclete. Noi prin țară am pornit pe biciclete în zor de zi. Noi prin țară am pornit pe biciclete în zor de zi. Noi prin țară am pornit pe biciclete în zor de zi. Noi prin țară am pornit pe biciclete în zor de zi. Noi prin țară am pornit pe biciclete